Bună tuturor! Am fost invitat de Ford Otosan la Istanbul ca să văd o mașină nouă care se va produce la Craiova. Este vorba despre noul Ford Transit Courier, pe care nu vreau să-l țin doar pentru mine, că-l văd eu aici, dar vreau să vi-l arăt și vouă în acest clip. Mașina roșie din spatele meu este varianta pe combustie, iar mașina albastră este cea electrică. În total, Ford Transit Courier are 3 motorizări. Este vorba despre o motorizare pe benzină de 1 litru, un diesel de 1,5 litri și o variantă integral electrică, full electric, care va intra în producție ceva mai târziu față de primele două. Pentru început, haideți să aruncăm o privire la varianta cu motorizare pe combustie, mașina roșie. Este echipată cu o transmisie manuală, după cum se poate vedea. Și unele dintre funcțiile interesante sunt, de exemplu, faptul că scaunul din dreapta poate fi rabatat complet, ceea ce îl face să se transforme într-un fel de masă, dacă vrei, sau pur și simplu oferă acces pentru a încărca obiecte mai lungi, cum ar fi, de exemplu, o scară mai înaltă, să treacă din spațiul cargo până aici, în zona aceasta, în dreapta șoferului. Bordul complet digital, pe care din păcate nu pot să îl activez pentru că nu am cheie de la această mașină. Bordul acesta digital vine standard, la fel și ecranul, care are 8 inch. Ca impresie așa despre calitate, pare o mașină îngrijit lucrată, chiar dacă este un vehicul comercial în esență. Și tot ce pot să văd la nivel de finisaje și cum se acționează diverse butoane și comenzi, inspiră robustețe și calitate. Grafica tabletei multimedia arată cam așa. Acesta este meniul Home, ce se vede aici, cu acces direct către scaune încălzite, volan încălzit, funcții pe care nu le pot activa pentru că nu am cheia de contact. Aici telefonul, dacă ar fi conectat, iar dincolo de Home mai sunt jos niște shortcut-uri către audio, de exemplu, poți să selectezi sursele, da? Bluetooth audio, FM, DAB, poți să conectezi un telefon, meniul de climatizare este inactiv pentru că nu e motorul pornit sau nu e contactul pus, meniul de telefon, meniul de aplicații. Se poate vedea că mașina e compatibilă și cu Apple CarPlay și cu Android Auto, un mare plus. Alte setări, văd că sunt distribuite pe două pagini și alte feature-uri ale mașinii, alte funcții, cum ar fi sistemele de asistență pentru șofer, la fel inactive pentru că mașina e oprită, și manualul utilizatorului disponibil în format electronic la bord. Deci un sistem intuitiv, zic eu, care răspunde și foarte repede la comenzi, foarte rapid. Acum, haideți să vedem spațiul cargo, care e la fel pentru toate variantele, indiferent de motorizare. În cap aici, 2 europaleți, spune Ford. Și practic ce au făcut ca să elibereze mai mult spațiu aici în lateral, ca oalele acestea de la roți, de la pasajele roților, să fie mai bine profilate, să fie mai discrete, au montat amortizoarele diferit. Amortizoarele spate sunt ușor înclinate, după cum puteți să vedeți și voi, astfel încât locul ocupat în spațiul cargo de sistemul de suspensie să fie mai redus. Ușa din lateral este ușă glisantă, cum știți de pe multe alte mașini similare. Și ia să vedem cum funcționează acest capac. E o ușă magnetică, pare. Deci pur și simplu, da, are un magnet. Ai închis-o, ai deschis-o. Foarte interesant.
varianta electrică este ceva mai diferită din ce am observat, mai ales la interior. Tableta aceasta este mult mai mare, 12 inch. Să văd dacă pot să-i reglez și luminozitatea. Ah, wow, e o poză. Deci este, mașina e la distanță de peste un an de zile față de momentul în care va fi produsă. Deci anumite lucruri se pare că nu sunt încă complet finalizate, dar pot să folosesc practic pe acest prilej ca să vă spun ce e diferit. E și o sesiune foto aici cu toată conducerea de la Ford Otosan și m-a prins în mașină, așa ca fapt divers. Da, deci pentru că mai e mult până când mașina va fi lansată pe piață, sunt anumite lucruri care încă nu sunt gata și acest instrumentar este de fapt o poză, la fel tableta și anumite finisaje, de exemplu pe aici, da? Astea nu vor fi lucruri care vor ajunge în producția de serie. Așa arată o mașină cu un an de zile sau mai mult de un an de zile înainte de lansare. Cam așa organizat spațiul la interior, destul de diferit față de varianta pe combustie. Păstrează trăsăturile acestea cu scaunul care poate fi pliat și cu trapa de acces. O găselniță foarte interesantă. Și din ce înțeleg va exista și o variantă de pasageri. Este chiar la acest eveniment prezentă, dar nu pot să vă arăt, are embargo până în 15, data de 15 mai. Un alt detaliu interesant este că la această variantă electrică, sub capotă există un franc, există un portbagaj în față, dar am încercat, nu poate fi deschis, deci deocamdată nu pot să vă arăt cum este. Însă e bine să știți că există așa ceva. Vă las să vedeți și un pic de making of de la colegul Bogdan Mirică. Ideea e că această mașină este prima mașină, primul vehicul electric care este fabricat în România. Scaunul din dreapta are o configurație interesantă atunci când este pregătit pentru rabatare. Vedeți, șezutul arată un pic diferit. Un sistem foarte ingenios. Practic trebuie să tragi de bucla asta, apropii scaunul, rabatezi, pentru ridicare eliberezi. Hai să vedem cum se ridică șezutul. Văd că aici are o, tot așa o buclă de care tragi și ridici șezutul la înălțimea dorită. Deci o structură de scaun foarte, foarte interesantă la această mașină, ca să poți să rabatezi scaunul din dreapta complet. Cam atât din partea mea de aici, de la evenimentul Ford Otosan din Istanbul. Eu vă mulțumesc că ați văzut acest clip până la final și până data viitoare. La revedere!